Salutare, oameni buni! Începând cu luna iunie, energiile astrale se liniștesc destul de bine. Astfel, planeta Marte, gestionarea voinței și energiei individuale, va trece, începând din a 8-a zi a lunii, de la un parcurs negativ și malefic la unul echilibrat între bine și rău. Cum s-ar spune, de ce era mai rău, am scăpat. Cu toate acestea, planeta Venus, gestionarea confortului și bunăstării de zi cu zi, va trece de la un parcurs benefic la unul negativ. Chiar și așa, în intervalul 7-22 iunie, planeta Mercur, responsabilă de drumurile scurte și de comunicare, va avea un parcurs plin de energie pozitivă. Cum interacționează în luna iunie fiecare semn zodiacal, vedeți la horoscop. Berbec. Din cauza atitudinii de izolare față de oameni, toată luna nu vei avea deloc bune relații cu unii membri ai familiei, în ciuda realizărilor frumoase pe care le-ai avut în cadrul casei. Chiar și așa, rapiditatea cu care te vei adapta în fața unor situații neașteptate îți va aduce la mijlocul lunii un frumos succes într-un anumit domeniu. Evenimentul principal al lunii va fi primirea unei vești foarte bune sau a unei informații prețioase, lucruri care îți vor aduce o victorie în viitorul apropiat. Taur. Atitudinea ta de respingere față de colegii de la locul tău de muncă îți va aduce toată luna numai probleme în parcursul tău profesional. Pe de altă parte, puternica abilitate de comunicare te va ajuta la mijlocul lunii să rezolvi anumite chestiuni legate de cămin și familie. Realizarea principală a lunii va fi găsirea unui diagnostic corect la o afecțiune care te supără de lungă vreme și la care nimeni nu găsea soluția corectă. Gemeni, lipsa de răbdare și înțelegere pe care o vei avea toată luna față de partenerul de viață va duce la șubrezirea relației de cuplu. Cu toate acestea, interacțiunea socială pe care o vei avea prin comunicare va declanșa la mijlocul lunii conjuncturi benefice datorate karmei tale pozitive, sau mai bine zis, consecințe ale faptelor tale bune din existențele tale anterioare. Evenimentul central al lunii va fi un act de bine pe care, dacă îl vei face, vei fi din plin recompensat de destin cândva în viitor. Rac. Atitudinea ta necooperantă pe care o vei avea toată luna îți va aduce scăderea veniturilor care provin din munca și efortul tău. Dincolo de asta, datorită dialogurilor frumoase pe care le vei avea cu partenerul de viață, relația de cuplu va merge extraordinar tot mijlocul lunii. Evenimentul central al lunii va fi o realizare în cadrul căminului, lucru ce va aduce un spor de confort și mulțumire pentru întreaga familie. Leu, lipsa de răbdare și înțelegere față de cei din jurul tău îți va aduce o problemă de sănătate. Pe de altă parte, prin puternica ta comunicare vei face un bine cuiva din jurul tău la mijlocul lunii, faptă bună pentru care în viitor vei fi recompensat de destin. Realizarea principală a lunii va consta în dobândirea unui câștig material substanțial sau al unui obiect de valoare pe care ți-l dorești de multă vreme. Fecioară. Printr-o atitudine distantă și respingătoare într-un anumit moment din lună, în mod nejustificat vei face rău cuiva din jurul tău, unei persoane care oricum traversează o perioadă dificilă. Iar pentru această faptă rea, dacă o vei face, vei plăti mai târziu în viață. Cu toate acestea, abilitățile tale de comunicator îți vor aduce la mijlocul lunii bune rezultate profesionale la locul tău de muncă. Plecarea ta într-un voiaj de plăcere sau participarea ta la o mare petrecere vor reprezenta evenimentele principale ale lunii. Balanță. Refuzul tău de a înțelege nevoile altora va declanșa conjuncturi nefaste datorate karmei tale negative, adică vei suporta consecințe ale faptelor tale rele din viețile anterioare. În altă ordine de idei, prin negocieri inteligente, vei reuși la mijlocul lunii să pleci într-o excursie sau să mergi la o petrecere unde te vei simți deosebit de bine. Recuperarea unei datorii mai vechi, încălțarea unei asigurări sau primirea unei sume substanțiale de bani de la terțe persoane va reprezenta victoria lunii. Scorpion, tendința ta de a cheltui excesiv nu îți va aduce momente prea bune dacă vei merge la o petrecere sau dacă vei pleca într-o excursie. Cu toate acestea, datorită interacțiunii tale sociale prin comunicare, gradul de respect și simpatie de care te vei bucura din partea altora va crește semnificativ, asta la mijlocul lunii. Realizarea principală a lunii va consta în înaintarea ta din punct de vedere profesional pe scara ierarhică de la locul tău de muncă. Săgetător, dorința ta de a te izola de lumea rea din jurul tău îți va aduce pierderi financiare, deoarece nu vei mai accesa fonduri din alte surse decât munca ta sau de la alte persoane. În altă ordine de idei, modul clar în care comunici te va ajuta la mijlocul lunii să obții o soluție corectă pentru rezolvarea unei probleme de sănătate. O mare realizare într-un sector de viață decisiv pentru împlinirea destinului tău va reprezenta victoria principală a lunii.
Capricorn, sentimentul de neîmplinire care te domină toată luna îți va aduce un eșec într-un anumit domeniu. Chiar și așa, la mijlocul lunii, datorită priceperii tale de a analiza realitatea, câștigurile obținute din munca și efortul tău personal vor crește simțitor. Obținerea unui sprijin substanțial de la anumite persoane cărora le vei câștiga încrederea va reprezenta realizarea principală a lunii. Vărsător, în luna iunie te vei confrunta cu o defecțiune a unui mijloc de transport sau al unui dispozitiv de comunicare. Și astfel drumurile scurte și comunicarea vor fi afectate. În același timp, datorită spiritului tău inteligent, la mijlocul lunii, vei înregistra mai multe beneficii materiale provenind din alte surse decât munca ta sau de la alte persoane. O mare victorie într-un capitol de viață esențial pentru împlinirea destinului tău va reprezenta evenimentul central al acestei luni. Pești. Toată luna, lipsa de răbdare și înțelegere față de cei din jurul tău îi va determina pe aceștia să nu mai aibă o părere prea bună despre tine și să nu te susțină dacă vei avea dificultăți. Dincolo de asta, modul corect în care analizezi anumite situații îți va aduce la mijlocul lunii unele realizări rezultate din comunicare sau dacă vei avea de făcut mai multe drumuri scurte. Pentru cei singuri sau pentru cei despărțiți, găsirea sau regăsirea partenerului va reprezenta evenimentul principal al lunii. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Dacă ajuți pe cineva și aștepți ceva în schimb, faci afaceri, nu un act de bunătate.